place tricoul ăsta. Îți muțea mâna așa odată în magazin, dar nu țipa la tine. Nu-ți lua mâna și... Taci un pic. Că mama avea talie să-mi cumpere, mai țineți minte, sandalele. Băi, preferai să te dea măta cu tactul la orfelinat. Preferai să te dea măta cu tactul la orfelinat decât să porți sandalele alea. Dacă purtai sandale, nu mai aveai. Nu mai aveai prieten, gagică, nu mai aveai nimic. Sandale, te mușca câinii de picioare pe stradă, te ataca lumea cu pietre. Băi, cum să porți sandale de alea în pula mea fără ciorap? Dă-te dracu în pula mea. Mai țineți minte sandalele alea? Mai țineți minte sandalele alea? Bă, sandalele alea, bă, frate. Bă, când știi că porți sandalele astea, stați așa un pic să vă arăt. Bă, când știi că porți sandalele astea, la revedere, gagică, prieten, la revedere, neamuri, la revedere tot. Deci n-ai. Pula. Ăsta și cu o helancă de aia pe gât. Tokyo Drift, ești direct.